Până se ieșine pe afară. Ia uite așa că zăpada. Să aveți frate aici, ia uite. Să mor eu ieri dacă nu era. Ieri era căldură, soare și azi ne-am pomenit cu zăpada. Vă vine să credeți? Să eu pe afară. Așa, să mă dau cu Xania, dar ce să dai cu Xania, că nu merge să te dai cu Xania. E zăpada un pic tare și nu poți. Și vă pup și vă iubesc, de-aia v-am sunat să vă anunț, de-aia v-am anunțat să vă anunț că e zăpada afară, rău de tot. Ia uite. Și e păcat că noi trebuie să stăm în casă, să nu ieșim afară, să nu facem nimica. Nici măcar să ne jucăm cu zăpada. Că unii suntem răciți, unii suntem bine. Cei care poate să iasă afară, să ieșiți cât mai puteți afară, că de mie